Și da așa. Așa se face, bă. Ia uite ce frumos se face. Tutun de toate calitățile. Super, super. Super tutun. Tabaco Blends. Șambischi la Amazon. Tischi la șambolela. Tripsa la șampuța. Chestii și chestiuțe. Distracții non-stop. Se ferimițeze puțin de tot, se bege pe aici ce se amestecă cea, să face un filtru din ăsta până dă boala în fiecare coprească, se jângărnește puțin ăsta aici așa, să pună acest cărnățoschi la bașana și să boșănește până când se jângărnește acolo. Rulește până când se doborește ficața din ea și după aia hâs și tragi până când nu mai. Așa se face, pam, ja. Și după aia, ja. După care, pac, să face chestia asta. Să amestecă până nu mai poți să mai bagi. După care să venim cu unul mai târziu.